Ce s-a întâmplat cu Yoh? Este încă în viață? De ce continuă povestea cu Hana și nu cu Yoh? Ai văzut Shaman King originalul sau remake-ul din 2021? Sau poate chiar această serie numită Shaman King Flowers? Indiferent dacă ești familiarizat cu ele sau nu, în acest clip vei descoperi universul Shaman King. Salut, sunt Asabe. Înainte să începem, menționez că îți recomand să verifici capitolele clipului, deoarece vom trece prin o scurtă prezentare de pe wiki, apoi părerea mea fără spoilere, urmată de spoilere și concluzia finală cu nota. De asemenea, poți găsi clipul despre Shaman King din 2001 versus cel din 2021 în descriere. Vizionare plăcută! Shaman King Flowers este o serie manga japoneză scrisă și ilustrată de Hiroki Takei. Este o continuare a seriei manga originale a lui Takei, Shaman King. Shaman King Flowers urmărește aventurile lui Hana Sakura, fiul lui Anna și Yoh, și călătorie sare în lumea șamanilor, precum și în cadrul clanului Asakura. De asemenea, povestea urmărește viețile următoarei generații a distribuției originale din Shaman King. Acum, după ce am parcurs descrierea de pe wiki, rămân mai multe întrebări. De ce continuă povestea cu Hana și nu cu Yoh? Ce s-a întâmplat cu Yoh? Este încă în viață? Este Hana doar o copie a lui Yoh? Și multe alte întrebări de acest gen pe care cred că le aveți acum în minte, atât cei care au văzut doar original, cât și cei care au văzut remake-ul sau chiar și seria aceasta. Răspunsurile le veți afla chiar în acest clip, împreună cu opinia mea despre această serie și nota pe care o ofer. Dacă dorești și mai multe răspunsuri, aruncă un ochi și în secțiunea de spoilere a clipului. Hai să începem mai întâi cu câteva informații de bază, astfel încât chiar și cei care nu au văzut seria precedentă, adică Shaman King, să poată înțelege despre ce e vorba în acest clip. Deci, cine este Hana Asakura? Hana Asakura este chiar fiul lui Yoh Asakura și Anna Kyoyama și moștenitorul familiei Asakura. Familia Asakura fiind o familie de șamani, cunoscuți și extrem de puternici. Dacă ai urmărit remake-uri, ai aflat acest lucru chiar la finalul seriei. Iar la fel ca și Yoh, la vârsta de 13 ani, Hana participă într-o luptă șamanică. Nu aceeași luptă pentru a deveni regele șaman, ci o cu totul altă luptă. Lupta se numește Fiery Maze. Mai multe despre această luptă în partea de spoilers. Plus multe alte asemănări cu tatăl său Yoh pentru cei care au văzut originalul sau mai ales remake-uri. Asemănările te vor face să te simți nostalgic, deoarece îți vor readuce în minte întâmplări din prima serie, Shaman King, sau cel puțin acesta este cazul meu. Iar acest lucru mi-a plăcut foarte mult la seria Shaman King Flowers. Totuși, acest aspect poate fi o sabie cu două tăișuri. Unora s-ar putea să le placă, iar altora nu. Mai multe detalii despre asta puțin mai târziu în clip. Acum că am făcut o mică introducere în universul Shaman King Flowers, atât pentru cei care sunt complet noi în universul Shaman King, cât și pentru cei care au văzut una sau ambele serii precedente, să trecem la mai multe detalii. Bun, hai să intrăm direct în două dintre cele mai picante și importante aspecte ale seriei Shaman King Flowers. Este Hana Asakura doar copia lui Yoh din punct de vedere al caracterului, aspectului și comportamentului, mai ales că amândoi arată extrem de asemănători, chiar și începuturile anime-urilor sunt aproape identice. A doua întrebare, unde este Yoh? Este în viață sau mort? Și unde este Anna? Ce s-a întâmplat cu ea? Mai ales că la finalul din Shaman King, remake-ul, îi putem vedea pe toți bine mersi alături de Hana când era mic. Deci ce se întâmplă și unde sunt cu toții? Unde este echipa pe care Yoh și-a format-o în Shaman King? Ei bine, în primul rând, Hana este și nu este în același timp extrem de asemănător cu Yoh. Haideți să clarificăm. Da, Hana și o bună parte din povestea din Shaman King Flowers sunt extrem de asemănătoare cu cele lui Yoh și întâmplările lui din Shaman King. Totuși, după ce am parcurs întregul sezon, consider că asemănările sunt făcute intenționat, atât între Hana și Yoh, cât și între restul membrilor echipei lui Yoh, respectiv echipei lui Hana. Și desigur asemănări și între anumite situații. Spre exemplu, Hana, la fel ca și Yoh, are deja stabilită o rol godnică. Mai multe despre asta în secțiunea de spoilere. La fel ca și tatăl său, Hana nu este un mare fan al școlii. Cine iubește școala oricum? Revenind, iar lista asemănărilor poate continua. Până și începutul, în același cimitir pe mormântul lui Amidamaru este aproape identic, chiar și faptul că era început o luptă aproape identică cu cea a lui Yoh și Ryu. Și din ce mai auzit de la fanii seriei, unii se simt deranjați de această asemănare și numesc seria mai mult o copie a lui Shaman King decât o continuare. Dar aici voi oferi opinia mea explicând de ce consider că afirmația aceasta este greșită. Este evident, cel puțin pentru mine, că aceste asemănări nu sunt întâmplătoare sau lipsa de inspirație a autorului, ci mai degrabă au fost create pentru a arăta că Hana și Yoh sunt extrem de similari la aceeași vârstă, la fel și în cazul copiilor, restului de prieteni șariați al lui Yoh, dar dorind să arate și că sunt extrem de diferiți în același timp, arătând și diferențele între ei, mai mult decât evidente. Acum să clarificăm mai bine ce vreau să spun și să explic care sunt aceste diferențe dintre Yoh și Hana. Dacă până acum am vorbit despre cât de asemănători sunt, poate pare absurd să spun că sunt și extrem de diferiți, dar nu te lăsa înșelat. O diferență mai mult decât evidentă este că spre o deosebire de Yoh, care este calm și relaxat, Hana este extrem de agresiv și foarte în stare de luptă, fiind total opusul tatălui său. Chiar dacă au uneori aceeași reacții, această diferență este vizibilă pe tot parcursul seriei. O altă mare diferență dintre cei doi o constituie talentul și abilitățile, Hana fiind mult mai talentat și capabil decât tatăl său la o vârstă mult mai fragedă. Și din moment ce este și fiul lui Anna, este evident că nu a moștenit doar abilitatea lui Yoh de a controla furiocul la un nivel foarte înalt, uneori chiar intuitiv, ci și abilitatea extrem de puternică a lui Anna de a invoca și controla spiritele demonice. Din cauza acestor caracteristici pot spune că Hana este extrem de asemănător cu ambii părinți
părinți, dar și diferit, deoarece a moștenit trăsături de la ambii, dar și-a și dezvoltat propria personalitate. Plus o comparație între el și Naruto. Da, ați auzit bine, Naruto din anime-ul Naruto. Mai multe despre asta în secțiunea de spoilers. Bun, iar acum a doua întrebare la care cred că doriți un răspuns. Unde naiba este toată lumea? Unde este Yoh? Ce se întâmplă cu el? De ce nu continuă seria cu el și de ce nu putem vedea deloc alături de Hana? Același lucru e ca de Ana și restul echipei lui Yoh. Unde a dispărut toată lumea? Ei bine, voi încerca să răspund aceste întrebări încercând să nu ofer spoilers. Totodată, menționez că răspunsul este destul de vag și pentru că încerc să răspund în secțiunea de non-spoilers, va fi un răspuns chiar și mai vag. Dar dacă dorești un răspuns mai detaliat și explicativ, vezi și secțiunea de spoilers. În anumite amintiri ale lui Hana și la finalul lui Shaman King din 2021, îi vedem pe toți împreună și fericiți. Totuși, în prezentul poveștii din Shaman King Flowers, nu îi putem vedea pe niciunul dintre ei. O putem observa doar pe Tamao, care are grijă de hanul termal al familiei Asakura, pe care Ana și l-a dorit și crescându-și și având grijă de Hana. Îl putem vedea pe Ryu, pe frații de care tatălui Yoh avea grijă, dar Yoh și Ana nu sunt absolut nicăieri de găsit, de la începutul episodului 1 până la finalul episodului 13, care este și ultimul episod din primul sezon al seriei Shaman King Flowers. Până la final nu primim un răspuns concret dacă sunt sau nu în viață, nici ce s-a întâmplat cu restul echipei în afară de Tao, Ryu și Tamao. Totuși, pentru a clarifica mai bine despre ce vorbesc, haideți să trecem la secțiunea de spoilers. Spoiler warning! Atenție, urmează partea în care discutăm anumite întâmplări din sezonul 1 al anime-ului Shaman King Flowers, deci există riscul să ți-i spoilers de la mici la extrem de mari. Pune pauză la clip, tu te vizionează sezonul 1 dacă nu l-ai vizionat și revin aici când ai terminat. Totuși, dacă nu te deranjează spoilerele sau ai terminat de văzut sezonul 1, continuă de aici. Eu te-am avertizat în caz de orice. Deci, mai departe mergi pe propriul risc. Bun, să începem prin a discuta despre similitudine și diferențe considerabile între Yoh și Hana. În primul rând, ambele serii încep cu fiecare dintre ei stând pe mormântul lui Amidamaru, iar în ambele situații, ambii sunt atacați de Ryu. Totuși, nu de același Ryu. Yoh este atacat de primul Ryu, care mai târziu devine camaradul său, numit Umemiya Ryunosuke, alias Wooden Sword Ryu, Ryu sabie de lemn. Însă Hana este atacat de Ichihara Ryuji, alias Wooden Sword Ryu al doilea, adică Ryu sabie de lemn al doilea, deci urmașul lui Ryu. Similitudinile dintre cei doi Ryu sunt extrem de multe, dar înainte de a discuta despre aceștia, să ne întoarcem la similitudinile dintre Yoh și Hana. Chiar dacă lupta lor și începuturi în cimitir sunt extrem de asemănătoare, nu trece mult timp până când vedem o diferență majoră. Faptul că Hana este mult mai agresiv este o diferență extrem de clară între el și Yoh, deoarece în seria precedentă Yoh a luptat mereu calm și relaxat, chiar și în cele mai tensionate momente. În schimb, Hana, pe tot parcursul primului sezon din Shaman King Flowers, este extrem de agresiv și în stare de luptă. O altă mare diferență între cei doi este că Yoh niciodată nu l-a lăsat pe Amidamaru să se îndepărteze prea mult de el. În schimb, Hana, da, iar acest lucru îl va costa amarnic, deoarece în felul acesta îl va pierde pe Amidamaru, pe care l-a moștenit chiar de la Yoh. O altă mare asemănare este și între Hana și Ana, deoarece este fiul Anei, iar atunci când Hana este aproape de moarte, vor apărea spirite demon care se împiedice moartea lui, descoperind și faptul că există riscul să invoce un demon extrem de periculos, un nivel de sentimente negative atât de puternic încât repetă în mod constant: mori. Nici măcar demonul legendar al Anei pe care Hana îl moștenește nu se compară cu cel al lui Hana. Astfel putem observa multitudinea de asemănări inclusiv cu Ana și blestemul ei cu demoni, dar și faptul că Hana are o personalitate diferită față de părinții săi, deși a moștenit ambele talente și este chiar mai talentat decât aceștia. De asemenea, acei demoni nu apar numai din cauza talentului său. Talentul său este să-i controleze. Desigur, momentan el încă nu e capabil să-i controleze pe cei puternici, ci doar pe cei foarte micuți și ajunge să fie consumat de sentimentele lor negative. A primit acest blestem ca un efect secundar pentru a fi readus la viață, deoarece întregul său corp, precum și ale părinților săi, au fost distruse într-o călătorie într-o țară în stare de război, când Hana era doar un bebeluș, așa că a primit acest blestem pentru a putea fi readus la viață. Deși este clar că atât el cât și părinții săi sunt readuși la viață, nu-i putem vedea absolut deloc pe Yoh și Ana în viața de zi cu zi a lui Hana, din prezentul poveștii din Shaman King Flowers. Acest lucru lasă deschisă posibilitatea a două ipoteze. Ori cei doi au murit deja și au un anume preț de plătit pentru asta, iar de aceea noi putem vedea încă, ori se luptă cu inamic foarte puternic. Iar aici, discutând despre inamici extrem de puternici, intrăm într-o parte extrem de interesantă, descoperim că aparent cei ce devin regi șamani nu devin doar regi peste șamani, ci zei, iar zeii precedenți încă există în continuare, iar Hao nu suportă deloc pe fostul rege care a dominat până când Hao a fost următorul ales în turneul șamanilor. Totuși, dacă din cei 8 foști regi, alias zei,
zei, 3 dintre ei sunt de acord pentru ca floarea lui Maze să înceapă, cunoscut și ca lupta după turneul șamanilor sau pe scurt floarea lui Maze, astfel lupta poate începe. Iar de aici vine și numele acestei serii, Shaman King Flowers. Scopul acestei lupte este ca zeii să se poată lupta între ei când există neînțelegeri, fără a ajunge să distrugă planeta, deoarece toți sunt atât de puternici încât dacă s-ar lupta direct între ei, efectul asupra planetei ar fi dezastruos. În felul acesta, fiecare zeu care participă în acea luptă își alege o echipă de șamani care să lupte pentru el, iar astfel zeii își încheie socotele între ei. Și cum Hao nu suportă pe Frau Wyvis, fostul rege șaman, și nici Frau Wyvis nu suportă pe Hao, este mai mult decât evident de disputa dintre acești zei și echipele căror zei se vor lupta. Acum că am discutat câteva dintre asemănările și diferențele dintre Hana și părinții săi, să trecem la câteva asemănări dintre cei doi Ryu, precum și restul echipei. În primul rând, Ryu și Ryuji sunt extrem de asemănători, dar explicația pentru care acestea sunt atât de similare este destul de simplă, precum în cazul lui Hana, unde asemănările sunt din cauza faptului că Ana și Yoh sunt părinții săi, în cazul lui Ryuji, asemănările sunt din cauza popularității lui Ryu în afara luptelor șamanice ca Ryu sabie de lemn, care a lăsat o urmă adâncă în lumea bătăușilor și a golanilor din școli, deoarece Ryu a reușit să unească mai multe școli ca și Ryu sabie de lemn, iar din moment ce în prezentul poveștii din Shaman King Flowers, Ryu este clar un adult și nu mai este în școală, mereu vor exista bătăuși care vor să devină ca idolul lor. În cazul lui Ryuji, idolul său este chiar Ryu, acesta este motivul pentru care își spune Ryu sabie de lemn al doilea, de aceea aspectul fizic extrem de asemănător și restul întâmplărilor de genul. Evidențiază asemănările între Ryu și Ryuji, dar și lupta între Ryuji și Hana a fost o coincidență creată de autor pentru a evidenția asemănările între Ryu și Ryuji, dar și între Hana și Yoh, dar și diferențele în același timp, plus faptul că modul în care Ryu și Ryuji află de lumea spiritelor și spirite este extrem de similar, iar la fel ca în cazul lui Ryuji și Hana, restul echipei se află în aceeași situație, au trăsături care îți aduc aminte de alte personaje, dar fiind și diferiți în același timp față de prima generație din Shaman King. Astfel, am reușit să ajung la concluzia că autorul a creat intenționat povestea în acest fel, nu din lipsa de inspirație, ci din contră, din dorința de a crea efectul senzației de moștenire de la generație la generație. Acestea sunt motivele pentru care am ajuns la concluzia că asemănările sunt intenționat plasate în poveste și nu din lipsă de inspirație. Înainte de a trage o concluzie, să discutăm despre ultimul aspect menționat în secțiunea de fără spoilere, adică comparația dintre Hana și Naruto. Ce vreau să subliniez prin asta? Ei bine, hai să enumerăm o mulțime de asemănări și să vă las pe voi să-mi spuneți în comentarii dacă cei doi par sau nu extrem de similari. Să începem cu cele mai evidente. Amândoi au doi părinți extrem de puternici și cunoscuți în lumea șamanilor, respectiv lumea ninja pentru Naruto. Ambii au un talent mult mai mare decât talentele părinților combinate. Amândoi moștenesc talentele ambilor părinți, amândoi au un fel de blestem în ei, Hana are demonul schirete, iar Naruto pe Kurama. Ambii ajung să fie controlați de blesteme la început până când reușesc să le controleze ca pe propria lor putere. Ambii au un tată extrem de calm și relaxat. Asemănarea între Minato și Yoh este izbitoare, mă refer la comportament. Ambii arată extrem de asemănători cu părinții lor, dar predominant cu tatăl lor, Hana cu Yoh, Naruto cu Minato. Ambii au mame ca fiind genul de femei care dacă o enervezi, e o mamă de bătaie de nu știi de unde ai venit și foarte violente. Iar Minato și Yoh știu prea bine acest lucru. Ambii părinți ajung să fie împreună într-un mod relativ similar. Minato o salvează pe Kushina, iar Yoh pe Ana și lista de asemănări poate continua între cele două familii și cele două situații. Așadar, lăsați-mi în comentarii ce părere ai despre această comparație prezentată de mine între Hana și Naruto. Motivul pentru care am menționat această comparație a fost pentru a arăta că nu e vorba neapărat de lipsă de inspirație și că asemănări poți găsi chiar și între două povești diferite, dacă vrei să devii extrem de meticos în a crea genul acesta de comparații. Automat există și numeroase diferențe mai mici sau extrem de mari între Naruto și Hana. Prin acest exemplu am vrut să evidențiez și mai tare de ce Shaman King Flowers nu este o copie a Shaman King, ci o continuare și că toate asemănările par foarte tare a fi puse acolo intenționat. Bun, și acum concluzia. După cum am discutat atât în secțiunea fără spoilere, cât mai ales în cea cu spoilere, este clar că Hana nu este o replică a lui Yoh, iar animeul în sine nu este o copie a seriei originare Shaman King, iar aici mă refer la remake-uri din 2021, deoarece acela este animeul care reprezintă povestea inițială din Shaman King, iar senzația pe care Shaman King Flowers mi-a oferit-o este mai degrabă de o continuare care încearcă să mențină atât sentimentul de nostalgie, cât și să creeze ideea de moștenire pentru următoarea generație din Shaman King Flowers. Această idee însă este o sabie cu două tăișuri, poate să-ți placă, poate chiar să-ți placă foarte mult această idee, sau să nu-ți placă, poate chiar să o urăști. Ce-i drept, ar mai exista și o a treia variantă, să fie undeva între cele două opinii. Iar când încerci să creezi astfel de emoții într-o poveste, există întotdeauna riscul de a pierde esența și a ajunge ca povestea să pară o copie sau lipsă de inspirație. Dar, personal, apreciez efortul autorului de a transmite acest mesaj și sunt de părere că a făcut o treabă foarte bună. Totuși, aștept cu interes și alte păreri în comentarii, împreună cu nota pe care ai dat-o acestui anime. Iar acum cred că doriți să știți ce notă îi ofer primului sezon
din Shaman King Flowers. Iar nota pe care o acord primului sezon din Shaman King Flowers este 8. Nu consider că este mai bun decât remake-ul din 2021 al seriei originale, care aduce cu adevărat povestea originală în lumina reflectoarelor, dar nici nu consider inferior părții precedente din poveste, în care Yoh este protagonistul principal. De aceea am decis să-i ofer aceeași notă ca și anime-ul Shaman King din 2021. Totuși, dacă ai o altă opinie, te invit să o împărtășești în comentarii. Iar acum sper că am clarificat opinia mea despre anime-ul Shaman King Flowers și că am strânit interesul pentru a viziona primul sezon. Dacă ai alte opinii, note sau aspecte pe care le consider omise, te rog să mi le spui în comentarii. Și dacă îți plac genul ăsta de clipuri, YouTube sugerează că acest clip s-ar putea să-ți placă, așa că dă-i o șansă. Eu am fost Azabe, vă urez viziunea plăcută. Bye! Uite-te în jur, privește departe, totul se leagă cum scrie la carte. Lumea din jur nu e ceea ce pare, toate-s reale și toate sunt imaginare. Greșeala mea, am uitat că vorbim despre Shaman King Flowers și nu Shaman King.